Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem ce mai face această persoană. Hai să o spionăm puțin, să vedem dacă este bine, dacă nu este bine, ce se întâmplă în viața lui sau a ei. Bun, și avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu între timp, bineînțeles, voi începe cu prima variantă. Hai să vedem ce se întâmplă în viața lui sau a ei. Nu am început prea bine. Dar hai să vedem. Bun. Așa. Hai să vedem ce se întâmplă în viața lui sau a ei, persoanei la care v-ați gândit. Bun. Păi, în primul rând, aici cred că voi v-ați despărțit. Cel puțin o parte dintre voi v-ați despărțit deja de această persoană și este posibil chiar să nu comunicați, poate chiar deloc, cu această persoană. Alții încă mai comunicați, dar comunicarea este destul de puțină. Văd că avem persoane născute în zodia Berbec, Taur, Capricorn, avem Leu, avem Săgetător, avem Gemeni, avem Balanță, Vărsător, și bineînțeles că mai pot fi și alte zodii. Ce pot să spun aici este că o parte dintre voi vă văd deja la distanță de persoana la care v-ați gândit când ați ales această variantă și când mă refer la distanță, mă refer la peste mări și chiar țări. Nu este o distanță prea apropiată. Este o situație care, dacă s-a încheiat, trebuia să se încheie pentru că nu ducea la nimic bun, sau poate să fie vorba despre o situație când cealaltă persoană a plecat, a decis să plece, să se distanțeze de voi din diverse motive. Însă, acum această persoană este foarte, foarte dezamăgit sau dezamăgită de alegerea făcută. De ce? Pentru că au fost foarte multe promisiuni și probabil că încă sunt în continuare, dar din tot ceea ce s-a promis nu s-a realizat cu absolut nimic. Chiar dacă energia persoanei la care voi v-ați gândit este o energie a unei persoane care este un bun strateg, o persoană înțeleaptă, dar această persoană atât de bun strateg și înțelept a fost, încât de această dată a dat greș. Dar a dat greș pentru că nu a vrut să-și asculte nici măcar intuiția, n-a vrut să-și asculte nici măcar poate prietenii cei mai buni, cei mai apropiați, care poate l-au sfătuit sau au sfătuit-o să nu facă acest pas pentru că nu este un pas benefic pentru el sau pentru ea. Însă, cum se spune, această persoană s-a cam aruncat cu capul înainte, iar acum am început să-ți doară sau să o doară. Pe lângă asta este genul de persoană destul de posesivă, geloasă și această gelozie o duce uneori la extrem, însă este și genul de persoană care dorește și nu că doar dorește, dar chiar își controlează partenerul, da, pe care îl are în viața sa, indiferent dacă este la distanță sau nu. Așa că să nu vă fie de mirare dacă această persoană vă urmărește în continuare pe rețelele de socializare sau poate că prin intermediul prietenilor. E clar că viața acestei persoane s-a schimbat radical
dar din păcate nu în bine, ci în rău și din rău în mai rău. De ce? Pentru că a acționat și nu doar că a acționat, dar acționează în continuare cu o imaturitate ieșită din comun. Indiferent cât ați vrea voi să-i spuneți acestei persoane, nu este bine ce faci, trebuie să te mai gândești și așa mai departe, această persoană nu ascultă nimic. Își dorește din noi începuturi, noi începuturi, dar își asumă foarte multe riscuri pentru că își dorește, e adevărat că își dorește să crească, își dorește să obțină anumite foloase, anumite bunuri, dar ideea este că își asumă prea multe riscuri la ceea ce obține. Dorința este foarte mare, dar între dorință și realitate este un pas destul de mare pe care această persoană nu vrea să îl vadă. Este într-adevăr o fire destul de diplomată, dar are și o blândețe aparte. Dar așa cum am spus, este și o persoană destul de impulsivă și încearcă totuși în anumite situații de criză să se controleze, dar bineînțeles că îi mai scapă din când în când, da? O impulsivitate din aceea mai violentă. Bun. Ideea este că viața, așa cum am spus, viața acestei persoane nu este una roz. Hai să vedem dacă această persoană este singur sau singură. Este singur sau singură. Din punctul meu de vedere, este înconjurat de prieteni sau prietene, da? Dacă vorbim despre femei. Dar asta nu înseamnă că are un iubit stabil sau ceva de acest gen. Nu. Aici nu vorbim neapărat de situații de trio, cu toate că pot exista și astfel de situații. Există situații de a flirta cu o altă persoană, da, asta există, dar nu există sau să se simtă atrasă de o altă persoană, dar asta nu înseamnă că și are ceva cu persoana respectivă, da? Aici ideea este că acestei persoane, de când a plecat de lângă voi, nu este bine absolut deloc, își dorește să vină înapoi la voi, dar momentan bate pasul pe loc. De ce? Pentru că e clar că în momentul în care se reîntoarce trebuie să își recunoască greșeala, trebuie să recunoască că a greșit, că s-a îndepărtat de voi, că a ales o altă cale sau indiferent de calea pe care a pornit, da? Dar nu a fost calea cea mai corectă și cea mai benefică pentru el sau pentru ea. Această persoană acum trece printr-o perioadă în care are nevoie de să se gândească foarte bine și nu doar că să se gândească, dar să-și și asume întreaga responsabilitate și chiar să vină să recunoască față de voi cât de mult a greșit. Momentan se mișcă cu pași destul de mici, dar reîntoarcerea înapoi la voi, da, există această reîntoarcere și din punctul meu de vedere, această reîntoarcere se va întâmpla foarte, foarte curând. Și când mă refer la foarte curând, poate să fie într-adevăr și cum în luna noiembrie, da, se poate gândi deja, oricum în mintea acestei persoane, ideea de reîntoarcere deja există, însă mai are nevoie de puțin timp pentru a și pune în aplicare, pentru că este destul de conștient sau conștientă că a gafat destul de mult, iar acum trebuie să vină să recunoască și nu este acel gen de persoană care să recunoască atât de ușor. Este acel orgoliu care cumva consideră că dacă face lucrurile un pic diferit, nu mai este nevoie să recunoască cât de mult a greșit. Însă, din păcate, greșeala e greșeală și nu ai ce să-i mai faci. Această persoană, într-adevăr, se interesează foarte repede de tot ce ține de a se reîntoarce la voi și eu zic că până de sărbători, până de Crăciun, el sau ea
se reîntoarce înapoi la voi cu capul plecat, pentru că nu are altă posibilitate, pentru că trebuie să-și asume întreaga vină, dacă totuși mai își dorește să țină de relația cu voi și dacă realizează că alături de voi poate crește așa cum își dorește și nu plecând mai știu eu pe unde după promisiuni deșarte. A vrut să-și schimbe viața în bine, a făcut un pas destul de mare, însă din păcate s-a dovedit, știți cum merge racul? Merge un pas înainte și doi înapoi? Cam așa și această persoană a avut foarte multe promisiuni din partea foarte multor persoane, dar s-a dovedit a fi promisiuni deșarte. Și-a dat seama de lucrul acesta, însă e clar că nu îi este prea bine, că trebuie să și recunoască, mai ales că și suferă. Dacă era bine, era altceva. Dar așa fiind o situație destul de negativă, adică să mergi din rău în mai rău, e clar că nu e ușor de recunoscut. Dar important că și-a dat seama de greșeala făcută. Hai să trecem mai departe la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru voi, să spionăm puțin persoana la care voi v-ați gândit. Aici cred că este genul de persoană care îi place în permanență să trăiască în situații de trio. Da, este o persoană căsătorită, fără doar și poate. Dar nu știu dacă acum căsătoria e cu voi sau cu altă persoană, dar sau este genul de persoană de o altă religie, altă naționalitate, da? Este între voi și această persoană sunt foarte multe diferențe care pot fi factori sociali, factori economici, factori intelectuali, de religie sau faptul că se află într-o altă țară, da? Deci poate să fie orice de acest lucru. Ideea este că această persoană vă spune că muncește foarte mult, că nu are timp să vorbească cu voi și așa mai departe. E adevărat că muncește, nimeni nu spune acest lucru că nu muncește, dar uneori se prea focusează pe munca pe care o face doar pentru a-și lua gândul de la voi, doar pentru a merge înainte fără să se mai gândească la voi. Dar asta nu înseamnă că și reușește. Aici avem într-adevăr, avem zodia Berbec, avem zodia Balanț, avem zodia Gemeni, avem zodia Scorpion, Leu, Săgetător, Fecioară, da? Dar pot fi și alte zodii. Ideea este că această persoană se axează prea mult pe capitolul finanțe și este destul de zgârcită în gestionarea finanțelor și poate că această zgârcenie este inclusiv cu voi. Dar n-ar fi nimic exclus aici ca această zgârcenie să fie inclusiv și la ce ține de partea de sentimente. Aici această persoană pot să spun că este într-o competiție, în permanență într-o competiție cu voi, pentru că întotdeauna își dorește să fie mai sus decât voi. În sensul că își dorește să câștige mai mult decât voi, își dorește să aibă mai multă apreciere decât aveți voi, își dorește să fie mai sus, da? Indiferent de domeniu, decât sunteți voi. Și e clar că această competiție pe care o are cu voi nu este una care aduce beneficii în relația voastră, ci mai degrabă sunt lucruri care dăunează destul de grav relației voastre. Pe lângă asta, este și genul de persoană care spune foarte multe minciuni și n-ar fi nimic exclus ca inclusiv să se și încurce în propriile minciuni. Pentru că vă știți foarte clar, ca să spui minciuni trebuie să ai un creier suficient de tare, să nu uiți cu ce ai mințit, pentru că altfel ești prins destul de repede.
Iar această persoană, din punctul meu de vedere, voi deja v-ați dat seama de intențiile acestei persoane și chiar știți că minte foarte mult sau chiar poate v-a trădat destul de mult. Mai pot spune despre faptul că este o persoană destul de tradiționalistă, persoană poate care lucrează într-o anumită instituție, dar este genul de persoană care are idei fixe și poate să fie, de ce nu poate să fie un învățător sau un preot sau ceva de acest gen, sau poate fi cine știe, poate că e un profesor de matematică, da? Care lucrează cu numere și poate din acest motiv este și așa fixist, nu știu. Da? Depinde acum de la caz și de la situație la situație. Nu înseamnă că pentru toată lumea este la fel. Este într-adevăr și genul de persoană care are dificultăți în a se detașa, poate de anumite persoane sau poate chiar de lucruri. Da? Adică atunci când am zis că este o persoană zgârcită, poate că este zgârcită în momentul în care voi îi cereți ceva, este zgârcit în a vă da acel ceva pe care voi îl cereți. Da, este o persoană ambițioasă care vrea în permanență mai mult. Uneori această persoană poate simți nevoia de a trece de la o persoană la altă persoană sau de la un loc de muncă la alt loc de muncă. E clar că în timp va reuși să facă și progrese, dar aceste progrese necesită destul de mult timp și chiar efort și, bineînțeles, și susținere din partea voastră dacă într-adevăr vă doriți să susțineți această persoană pentru a progresa. Această persoană mai poate avea un prieten sau un frate sau ceva de genul, care este o persoană destul de simplă, dar care își urmărește propriile țeluri, da? La fel ca și această persoană la care voi v-ați gândit, și cumva această persoană îl influențează sau o influențează destul de mult. Și dacă ar fi să mergeți la persoana respectivă și să luați persoana respectivă la întrebări de ce îl înveți așa sau de ce o înveți invers, persoana nu se ascunde de ceea ce gândește și vă spune verde în față că poate nu-i place de voi sau poate că voi sunteți de vină că nu progresează sau ceva de această natură. Da? Și cumva persoana voastră este destul de greu de înțeles, mai ales atunci când nu are țeluri. Iar când are țeluri, este în stare să treacă peste absolut orice, doar pentru a-și atinge țelurile pe care le are. Într-adevăr, atunci când obține ceea ce își dorește, este o persoană foarte entuziastă, dar până să obțină și să aibă rezultatele pe care și le dorește, este o persoană destul de imatură, o persoană copilăroasă, care are un comportament destul de impulsiv, mai ales față de voi, în sensul că dacă voi încercați să explicați de ce nu-i bine să facă anumite lucruri, devine destul de impulsiv cu voi, spunându-vă de unde știi tu că nu este bine, de unde știi tu că mie lucrul respectiv îmi face rău. Dar bineînțeles că și voi aveți o anumită experiență de viață și cam știți, da? Ce este bine și ce este rău. Această persoană este destul de imatură și se aruncă cu capul înainte, indiferent dacă îi este bine sau nu, pentru că în permanență caută să vă demonstreze că dreptatea este de partea sa. Și bineînțeles că de fiecare dată dă greș, dar asta e cu totul și cu totul o altă situație. Aici n-ar fi nimic exclus dacă această persoană v-a și spus la un moment dat, dacă nu mă lași să fac lucrul respectiv, prefer să ne separăm. Dacă nu mă lași să plec în străinătate, prefer să ne despărțim. Dacă nu obțin lucrul respectiv, nu mai vreau să fiu cu tine, da? Deci este genul de persoană care e în stare să renunțe la relație doar pentru a-și atinge propriile țeluri. Și n-ar fi nimic exclus aici, dacă chiar s-a și întâmplat o astfel de situație. Iar voi acum să stați să vă gândiți dacă ați făcut bine sau ați făcut rău că ați lăsat această persoană să plece din viața voastră.
Din punctul cărților de tarot, da, ați făcut bine că ați lăsat această persoană să plece. De ce? Pentru că atâta timp cât această persoană se gândește doar la interesul propriu, se gândește doar la ce poate obține și este atât de egoistă și de centrată doar pe el sau pe ea, e clar că cu astfel de persoană nu puteți să mergeți înainte, pentru că cumva această persoană ia toată energia de la voi pentru interesul său propriu, iar voi rămâneți acolo de fiecare dată așteptând și chiar dezamăgită sau dezamăgit. De ce? Pentru că voi nu ați înaintat, pentru că în permanență a trebuit să sprijiniți și să încurajați această persoană pentru a ajunge la propriile țeluri. Însă, în momentul în care această persoană ajunge la propriile țeluri, uită de voi, da? Deci, iar voi rămâneți destul de dezamăgită în această situație. Bineînțeles că acum, dacă vreți să se întoarcă această persoană la voi, se întoarce, nu se pune problema, dar depinde dacă voi vreți la rândul vostru să evoluați sau vreți în permanență doar să încurajați această persoană și să susțineți această persoană din toate punctele de vedere pentru țelurile sale. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!